Să vă prezentăm acum bicicleta Minune, vor pleca într-un turneu în jurul țării. Da, haideți să vi prezentăm cel mai bine. Numai stați întâi să facem un tur al bicicletei. Câți oameni vedem noi acolo? 4! Excepțional! Excepțional! Faceți cu mâna, vă rog, așa. Da, uitați-vă numai așa frumos la lumină. Hai de cap! Imediat o să discutăm și cu managerul lor, care este de asemenea și sponsorul, le sponsorizează această bicicletă și în care el este Alin. Bună ziua, sunt Alin, eu sunt coordonatorul acestei biciclete cu fundul. Da, sunt Beni, da. El este cel care dă din pedale. Beni Masuru. Eu coordonez drumul. El coordonează drumul, Andrei, da. Ei, domnul, el e Beni Masuru cu cel cu viața. Da, sigur, haideți să vă prezentăm și pe managerul nostru. Domnul manager, haideți, vă rog, lăsați telefonul, haideți la lumină, vă rog. Spuneți, unde o să plece ei cu bicicleta și cam cât vă costa toată această investiție? În jur de 13.000 de euro, Da. dar nu e asta problema, că nu e problema banii. Problema e că să reziste. Și Păi de-aia pleacă 4 pe bicicletă, mă gândesc, ca să facă cu schimbul la pedalat, nu? numai 2, că restul șchiopi sau probleme la Așa, de când la același timp este și o operă de binefacere, foarte bine, vă mulțumesc. Cam atâta și turneul va parcurge orașele Cluj, Iași, Vaslui, Timișoara și Înapoi în Moldova Nouă. Foarte bine, vă mulțumim. Andreea, ai legătura?